Podul este locul unde sunt păstrate amintirile, acel purgatoriu ce decide soarta acestora de fiecare dată când se schimbă generațiile sau are loc vreun eveniment mai important, demn de o curățenie generală. Te afli în podul casei, unde și familia noastră și-a păstrat amintirile. Acest spațiu a găzduit multe obiecte, iar unele dintre ele, temerare, se află expuse aici. Copil dorit de părinții lui, Ioan Petri, alintat Nelu, s-a născut la 15 mai 1953, într-o roșie montană ce se aranja în altă ordine socială după cutremurul naționalizării, cronologic nu departe de perioada industriașilor ce își lucrau propriile mine, dar ideologic foarte îndepărtate de aceste timpuri. Educația a fost de mare preț în familie, din generație în generație, astfel și pentru el s-au făcut toate sacrificiile necesare, astfel încât să poată excela academic pe cât de bine posibil. Iar cum felul lui de a fi era aparte, înțelegător, blând, cu o afinitate pentru cultură și divertisment, a adunat legături de prietenie strânse cu oameni care nu l-au uitat. Mineritul s-a continuat mai acerb în comunism, iar Nelu a urmat meseria de inginer minier spre mândria părinților săi, aceeași tradiție minieră în aceeași gospodărie. Dar cum se derula viața sub acest acoperiș? Deși a intrat în câmpul muncii la mina de la Roșia Montană, Nelu a activat ulterior mai mult la Roșia Poieni, la exploatarea de cupru. Documentele sale de muncă ne arată o carieră bogată și un legământ față de minerit. Academic și profesional, putem spune că a avut un parcurs reușit, primind și o distincție pentru 30 de ani de activitate la Roșia Poieni. Mineritul a luat o altă formă după anii 1970. S-a trecut la metoda de exploatare în carieră deschisă, așa cum se exploatează și la Roșia Poieni. Masivul Cetate, clasat în 1954 ca monument natural, a fost scos de pe listă și exploatat. Acum, în locul lui, avem o carieră deschisă. Astfel, producția de minereu a crescut semnificativ în anii 1970, devenind de 6 ori mai mare față de 1948 și de 11 ori mai mare în 1975. Exploatarea zăcământului de la Roșia Montană s-a desfășurat până în anul 1970, exclusiv prin lucrări miniere subterane, iar ulterior acestui an, prin lucrări miniere la suprafață. Pe plan industrial, prosperitatea și producția erau etalate cu mândrie. Dar cum era viața de zi cu zi a oamenilor de la Roșia Montană? Cum bine știm, în perioada comunistă, bunurile de larg consum nu erau atât de disponibile. Dar aici, la limita între rural și urban, se mai găsea câte o cale de a procura câte ceva, o găină, un picior de vițel sau o pulpă de porc. Resursele erau atent gestionate, fie că era vorba de mâncare sau prețiosul vin ars, iar responsabilă pentru asta era bunica Tercuș. Cum oamenii de la Roșia erau renumiți pentru munca grea depusă pe baie, așa cum se refereau la mină, ea era urmată de momentele de destindere la crâșmă ca formă de gestionare a efortului depus. Doamna casei era cea care se asigura atât că există alcool în casă, dar și că nu se face risipă sau abuz, un soi de echilibru. Salut, suntem în podul casei, unde aici în pod desigur s-au păstrat diverse lucruri de-a lungul timpului, iar acum l-am transformat în acest mic muzeu, de fapt chiar cu o parte din obiectele care s-au păstrat aici. Ne amintesc că undeva acolo în spate era o cutie cu caietele de școală, inclusiv ale tatălui meu. În altă cutie erau păstrate hainele noastre de când eram mici, trocile în care bunica spăla preșurile, săpunul făcut din grăsime de porc, damigene sau chiar și damigene cu carne cu însoare de la tăiatul porcului la afumat. Aveam câteva rude pe aici pe sus întinse pe care se întindeau cârnații și slănina odată cu tăiatul porcului. Unele obiecte au fost integrate în aceste decoruri din camere, dar altele au rămas blocate în acest purgatoriu încă o bucată bună de vreme. Astăzi le-am integrat aici și poți să descoperi câte o poveste la fiecare. Documente, cărți, poze vechi au fost păstrate de familie, obiecte cu valoare sentimentală, însă prea puține obiecte minerești. Multe dintre acestea au fost date ca troc pentru obiecte de uz zilnic, precum vesele, oale sau lenjerii, mult mai utile în acel moment decât instrumentele miniere. Astăzi ne putem întreba doar de ce. Șaitrocul, ciocanele, mojerele purtau amintirea unei lumi prospere caracterizate de bunăstare ce odată cu comunismul au devenit amintiri dureroase a unor răni încă deschise. Toate obiectele acestea au rămas relicve ale trecutului mult prea dureros pentru a fi păstrat. Multă lume a plecat de la Roșia Montană după instalarea comunismului, fie în alte părți sau peste mări, din vari motive, politice, economice sau sociale.
dar de acest loc au rămas atașați, iar fiecare gând bun era expediat aici printr-o carte poștală. Înaintea telefoanelor, scrisorile și vederile erau puntea de legătură între oameni, iar volumul mare de cărți poștale ne vorbesc despre o rețea socială extinsă. După 1989, când regimul comunist a fost înlocuit cu unul democratic, investițiile în dezvoltarea exploatării miniere de la Roșia Montană au fost limitate. În 2006, guvernul a emis o hotărâre prin care activitatea minelor statului de la Roșia Montană a fost sistată, compartimentele închise, iar personalul disponibilizat, urmând o fază de închidere, conservare și ecologizare a perimetrului minier. Odată cu venirea companiei Gabriel Resources sau Roșia Montană Gold Corporation, așa cum se numește divizia locală, lucrurile s-au schimbat în comunitate. Cei care lucrau la mina de stat simțeau că lucrurile nu merg într-o direcție bună. Tehnologia deținută nu mai avea randament, iar profitul nu mai acoperea cheltuielile de exploatare, așa că perspectiva unei companii străine care va implementa un proiect minier cu tehnologie ce promitea performanța a fost primită cu brațele deschise. Dar orice sună prea frumos are mereu un preț greu. Chiar dacă proiectul propunea continuitatea tradiției miniere, acesta presupunea exploatarea prin cianurare pe o perioadă scurtă, ar fi extras tot zăcământul, iar în urmă rămânea un lac imens de cianură și un hazard greu de prevenit. În această situație, comunitatea s-a divizat. Majoritatea și-au dorit proiectul pentru a continua munca la mină, iar o mică parte s-a opus, înțelegând impactul, chiar dacă asta a presupus să se îndepărteze de ceea ce a însemnat mereu mineritul, exploatarea. Nelu a fost unul dintre cei care s-au opus proiectului. Inginer în deal, cum se spune în zonă, adică la exploatarea de cupru Roșia-Poieni, nu a dorit să vândă proprietățile companiei de la Roșia Montană și s-a opus vocal proiectului. Tatăl meu, Petri Ioan, s-a opus acestui proiect minier propus de canadieni. Practic, el cum a lucrat o viață întreagă în minerit și a fost inginer miner, odată ce a văzut planurile pentru acest proiect, a știut ce înseamnă și a știut că va însemna distrugerea locului care a însemnat pentru el acasă. Aici avem într-o parte expoziție și o imagine cu el și câteva cuvinte pe care le-a lăsat el de atunci. A fost împotrivă atât și mama lui, Petri Terezia, ea mai mult din cauza bătrâneții, zicea că pe mine de aici nu mă duceți, nu are rost, eu oricum n-am unde să mă duc, eu aici am știut locul ăsta de acasă și nu a vrut să plece. La fel și mama mea sau soția, tata Lucia și ea s-au opus proiectului, însă au existat desigur tensiuni cu alți membri ai familiei și mai ales cu alți prieteni de-a lui de o viață care își doreau acest proiect și își doreau să se întâmple, să fie locuri de muncă în minerit. De asemenea, presiunile n-au încetat să apară inclusiv din partea companiei. Mi-aduc aminte că erau, de exemplu, prieteni de familie care veneau și ziceau că trebuie să vindeți, trebuie să plecați, că dacă nu voi o să rămâneți singuri pe o insulă pustie și ce știu eu, mai erau și altele, intimidarea asta prin care compania a început să cumpere toți mai mulți oameni care cumva aveau și ofereau un serviciu ca, de exemplu, pe medic sau care aveau un mic magazin care ori mai avut, toate au început să dispară astfel încât utilitățile s-au împuținat. Lipsa aceasta de utilități, normal că te făcea să te gândești să vinzi și tu și să pleci, ce rost mai are să mai stai aici. Cumva, cred că, să zic așa, chiar pe la început îmi amintesc de tatăl meu care, când au apărut canadienii, cum le zicem noi, toți îmbrăcați frumos în costum, cu prezentări 3D, PowerPoint-uri și puse pe toți pereții, în târg, chiar la început toată lumea se gândea să plece și mi-aduc aminte când a venit tata într-o zi acasă și a zis, uite, a venit firma asta, trebuie să plecăm, trebuie să ne mutăm, cumva nimeni nu se gândea unde mă duc, ce fac, dar stai un pic, dar ce se întâmplă. I-am văzut pe ăștia că au venit, că aveau bani, că aveau tot ce trebuie, nu te puteai să te opui. S-au întâlnit mai mulți prieteni și oameni care au zis că sunt împotrive și că nu-și doresc să plece și cumva așa încet s-a născut o opoziție împotriva proiectului, o rezistență, au înființat și o asociație și povestea aceasta poți să o afli jos la Camera Rezistenței acolo. Povestim puțin mai pe larg. Aici poți să găsești raftul, o parte din povestea tatălui meu. Nelu nu a apucat să vadă Roșia Montană în patrimoniul mondial. El a decedat în 2019 datorită afecțiunilor pulmonare dobândite ca efect al muncii în mină, asemenea tatălui său și a majorității bărbaților din familie ce au lucrat la mină. Moștenirea sa este continuată de fiul său Adrian, ce administrează casa și este un promotor important al patrimoniului local.
ce au construit strămoșii și au apărat părinții și bunicii, fiul reconstruiește în prezent prin punerea în valoare a acestei case și locațiile anexe pe care te invităm să le descoperi. Misiunea de viață a lui Nelu a fost să protejeze locul și să transmită mai departe farmecul acestuia, iar după el rămâne un fir al vieții. În funcție de deciziile generațiilor următoare, va depinde cum peisajul cultural va fi pus în valoare prin metode alternative de exploatare culturală și nu a resurselor neregenerabile din subteran.